Dragă fiu, dragă fiică, sunt nespus de bucuros că ai ales să vizionezi acest videoclip astăzi. Să știi că fiecare cuvânt pe care îl vei auzi de acum înainte a fost ales cu grijă pentru a-ți atinge inima profund. În numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Nu-mi subestima niciodată puterea, sunt aici pentru a face imposibilul să se întâmple pentru tine. Bunăstarea ta, conexiunile personale și securitatea ta financiară sunt pe punctul de a se schimba semnificativ. Crede-mă, eu sunt Dumnezeul care restaurează ceea ce a fost pierdut și reconstruiește ceea ce a fost zguduit. Pregătește-te pentru o perioadă care se apropie de miracole și binecuvântări, gata să-ți lumineze viața cu o lumină nouă. Pregătește-te, pentru multe sarcini te așteaptă, iubitul meu. Fii pregătit pentru că ceva extraordinar este pe cale să se întâmple în viața ta. Rămâi ferm și vei vedea împlinirea promisiunii mele. Nu ești singur, eu sunt cu tine, călăuzindu-te către scopul tău divin. Acum urmează un timp de bucurii și binecuvântări abundente. Acceptă aceste cuvinte cu credință. Bucuria mea se revarsă când văd fervoarea ta, încrederea ta. Trebuie să fii curajos și sârguincios. Nu vreau să fii descurajat, încercând să te schimbi prin propriile tale eforturi, ceea ce este uman imposibil pentru mine. Marile miracole se vor întâmpla pentru tine și familia ta. Ține minte, nu este puterea ta, ci a mea, este puterea mea cea care va aduce miracolele pe care vrei să le vezi în familia ta, în finanțele tale, în sănătatea ta și în viața ta. Cum știți totul, este posibil să acționați în timpul meu și după voința mea, multe lucruri de care aveți nevoie urgentă și pentru care vă rugați. Îmi pun toată încrederea în tine, căci tu ești cel care mă cunoaște pe deplin. Știi când mintea mea este încețoșată și când sunt cufundat în tristețe. Știi fiecare lacrimă pe care am vărsat-o, fiecare noapte nedormită cu care m-am confruntat. Acum strig pentru ajutorul tău, pentru că fără tine mă simt neajutorat. Uneori frica mă pune stăpânire, alteori mă simt prea slab. Recunosc că nu pot face față asta singură. Am nevoie de tine, Domnul meu. Tată Ceresc, vin cu umilință înaintea ta în această situație dificilă. Tu ești refugiul meu, fortăreața mea, ajutorul meu în vremuri de necaz. Ține-mă strâns de mână și nu mă lăsa să cad. Nopțile întunecate de tristețe și angoasă se apropie de sfârșit. Săptămâna aceasta se prezintă ca o călătorie extraordinară, plină de momente surprinzătoare de luni până duminică. Fii pregătit să fii martor la înflorirea miracolelor în toate domeniile vieții tale. Amintiți-vă întotdeauna, sunt alături de voi, vă protejez la fiecare pas și voi continua să vă aduc binecuvântări. Lacrimile tale se vor transforma în curând în zâmbete strălucitoare, durerile tale în vindecare profundă, iar luptele tale în povești de triumf și victorie. Nu te îndoi de puterea mea de a te îngriji, pentru că eu sunt sursa tuturor bogăției și abundenței din univers. Încrede-te în mine, căci eu sunt Tatăl tău ceresc. Vă rugăm să nu încetați să vorbiți cu mine și să vă împărtășiți nevoile, pentru că și eu vreau să vedeți și să vă simțiți ca un prieten apropiat. Așează-te să vorbești cu mine, exprimă-ți gândurile, planurile din inima și emoțiile tale în propriile tale cuvinte. Să vorbești cu mine este cel mai bun beneficiu. Îți vindecă sufletul și îți calmează mintea. Exprimarea a ceea ce simți îți activează credința și de acolo încep să se desfășoare miracolele. Vreau să iau legătura cu tine și să te asigur că ascult mereu, mereu ascult. Aceștia sunt copiii mei hotărâți să-mi locuiască prezența, să urmeze această cale ferm, fără să se clatine, fără să privească în stânga sau în dreapta. Ei adăpostesc puterea de a depăși orice conflict, de a învinge fiecare inamic, de a rezista oricărei ispite. Nu vei uita aceste cuvinte. Deschid larg ușile raiului celor care mi se dedică în întregime, iubindu-mă din toată inima și mintea lor.
Tu ești fiica mea iubită, fiul meu drag, iar cuvintele mele răsună în gândurile tale gravate în inima ta. Cuvintele tale de dragoste se ridică ca soarele dimineții la tronul meu, umplându-ți viața, familia și casa ta cu iubirea mea protectoare. Ține minte, indiferent de problemele cu care te confrunți, eu sunt aici să te ajut. Orice ai cere să te binecuvânteze repede, eu vă voi răspunde și vă voi trimite învăluit în iubirea mea. Ascultă, fiica mea iubită, fiul meu iubit, auzi ceea ce spiritul meu îți șoptește bâlând la ureche. Te iubesc profund și în fiecare dimineață aștept cu nerăbdare să te trezești și să-mi spui cu gândurile tale că ai nevoie de mine și mă iubești. Sunt încrezător că voi putea câștiga această bătălie și voi ieși învingător, pentru că Domnul este Cel care luptă pentru mine. Îmi pun credința în promisiunea lui Dumnezeu că El nu mă va abandona niciodată și că va merge întotdeauna înaintea mea. Am încredințat această situație dificilă prezenței tale sfinte. Acum cer tot ce am nevoie, crezând din toată inima că voi primi. Scrieți în comentarii cu încredere deplină în Dumnezeu. O, Părinte puternic, puterea mea emană de la tine, chiar și atunci când sunt rănit. Am nevoie de întreaga ta asistență. Mă odihnesc în harul tău, oricât de provocatoare ar fi situația. Dă-mi încrederea să proclam, deși aș umbla prin valea umbrei morții, nu mă voi teme, căci tu ești cu mine. Prezența ta și călăuzirea ta mă mângâie. Fie ca inima mea să mediteze la cuvântul tău în fiecare zi. Doamne Iisuse Hristoase, Mântuitorul meu, îți cer înțelepciunea și ajutorul în această perioadă dificilă. Șterge-mi lacrimile. Știu că treci prin momente grele și te-am auzit plângând în tăcere spunându-mi că ești obosit și îți pierzi voința de a continua. Alege să mă cauți, ai încredere în mine și rămâi ferm în deciziile tale. Urmează-mă și ascultă-mă. Nu este atât de greu și nu te va copăleși. Îți promit că ascultarea mea îți va aduce pace. Credința ta va genera răbdare și liniște. Dacă te ții de cuvintele mele și vei trăi poruncile mele, nimeni nu va putea face de rușine că vrăjmașii tăi se vor retrage când vor vedea cum i-am protejat. Alungă frica și înfruntă-ți provocările cu curaj. Dacă aceste cuvinte rezonează cu tine, știi că ești pe cale să pornești într-o călătorie de abundență imensă și iubire infinită. Fii pregătit pentru un val de prosperitate financiară, sănătate strălucitoare și succes în toate domeniile vieții tale. Grijile, stresul și nopțile nedormite vor fi în curând doar o amintire îndepărtată. Acesta este un timp de miracole și binecuvântări destinate în mod special pentru tine. Scrie acum în comentarii. Sunt gata să strălucesc dacă crezi cuvintele mele chiar acum. Crede-mă, dragul meu fiu, că lucrez în culise, pregătind soluții și oportunități care să-ți depășească așteptările. Înainte de a vedea schimbări și miracole, păstrează credința, speranța și perseverența, pentru că eu sunt alături de tine, călăuzind fiecare pas al călătoriei tale. Schimbările și miracolele pot apărea oricând, atâta timp cât nu renunți. Pentru a revendica aceste binecuvântări în numele lui Isus, tastați 333 în comentarii. Dumnezeu asigură că este hotărât să-ți transforme viața, făcând minuni care depășesc înțelegerea umană. Amintiți-vă întotdeauna, dragul meu fiu Isus este sursa vieții din belșug. Cei care îl caută cu inima deschisă nu vor mai fi niciodată însetați sau flămânzi, chiar și în vremuri de lipsă. În vremuri de dificultate financiară, păstrează-ți încrederea în mine. Am puterea de a transforma lipsa ta în belșug și luptele tale în victorie. Eu sunt Dumnezeul atotputernic, Creatorul tuturor lucrurilor. Psalmul 125. Acest psalm ne aduce imaginea fermității și siguranței celor care se încred în Dumnezeu. El ne reamintește că, așa cum muntele Șion este ferm și de neclintit, cei care se încred în Domnul sunt și ei de neclintit.
Cei care se încred în Domnul vor fi ca muntele Șonului, care nu poate fi mișcat, ci rămâne pentru totdeauna. Aceste cuvinte ne aduc mângâiere și încurajare, amintindu-ne de stabilitatea pe care o găsim în prezența lui Dumnezeu. Psalmistul ne invită să ne încredem în dreptatea Domnului și să ne încredem în protecția Lui, știind că El este mereu alături de noi. Este ca și cum psalmistul ne-ar asigura că, așa cum muntele Șon nu poate fi îndepărtat, prezența și grija lui Dumnezeu pentru noi sunt constante și sigure. Fie ca noi să ne încredem deplin în Domnul, știind că El ne va susține și ne va întări în orice moment. Acesta este modul în care vă veți asigura triumful și bucuria de binecuvântările vaste și minunate pe care le-am pregătite pentru voi. Vă voi ghida și vă voi oferi confortul și puterea de care aveți nevoie pentru a depăși toate provocările cu care vă confruntați în fiecare zi. Nu te îndoi de cuvintele mele, fiule drag, ai încredere în mine și pune-ți toate visele, obiectivele și preocupările tale în mâinile mele. În felul acesta vei fi pregătit pentru fiecare acțiune pozitivă, ferm împotriva asalturilor adversarilor tăi, angajat în bătălia credinței cu sabia Spiritului care este cuvântul meu. Mielul lui Dumnezeu, care iei păcatul lumii, miluiește-ne pe noi. Mielul lui Dumnezeu, care iei păcatul lumii, miluiește-ne pe noi. Mielul lui Dumnezeu, care iei păcatul lumii, dă-ne pacea. Și dacă ați ajuns în acest punct, aș vrea să vă întreb doar două lucruri. Dacă această rugăciune v-a ajutat în vreun fel, faceți click pe butonul de like de pe acest videoclip și lăsați cuvântul Amin în comentarii. Acest lucru demonstrează că recunoști importanța lui Dumnezeu în viața ta, în special pentru cei care au credință. Primește o îmbrățișare afectuoasă și Dumnezeu să fie mereu alături de tine.